go. Salutare, youtuberi! După cum vedeți, astăzi o să vă prezentăm cum spawnezi un Devour of Worlds. Da, este un boss. Da, stai că eu le explic cum trebuie să ajung aici. Tu ia ăla. Cum zici? Deci, voi trebuie să căutați în primul rând zona coruptă. Adică zona mov. Aceasta așa, cu copaci mov și spin de ăștia nenorociți. Găsiți un deugion, un spawner de zombalei de ea. Cobori în el. Mergi. Ai luat? Nu, așteaptă. După ce le-au o să apară botul, deci mai întâi să le arătăm cum să procedează. Așa, apoi cobori tot mai jos până o să dai de apă. Și sub apă... Aici găsești un cerc violet. Da, acela este spawner. Trebuie să găsești 3 cercuri să le distrugi cu hammer, deci fiți atenți cu hammerul. Dacă nu aveți hammer, veniți degeaba. Ia-l mic ce trebuie să aveți un pickaxe mai dezvoltat. Da, deci, cam ca acesta. Pot să sparg asta și, având în vedere că am mai spart încă două, asta este ultimul, deci o să apară Devour of Worlds, deci pregătiți-vă. Welcome, da, ai dreptate. Eater of Worlds, scuzați-vă. Amici al taie. Eu îl tai în bucăți cu Demon Circle. Eu cu Excalibur. Dar sunt mai mulți, frate. Păi, după cum spuneam, dacă îi tai în două, să fac 2. Gata. Cred că ăsta este un record la desusul Eater of Worlds. Da. O să fie mai multe videoclipuri cu mai mulți boși. De distrus. Am primit Spiky Ball. Mai bine merge să distrugem și... What the fuck? Având în vedere că episodul este mai scurt decât mă așteptam să fie, adică ce pot să spun, avem un talent prea bun. Da, n-am licență, din păcate, pentru Bandicam. Așa, o să-l mai lungim distrugând alt boss de temut, mult mai puternic decât acesta. Ai făcut rost de spawn sau ce? Nu, bat Guardianul cu Kelly. Dar l-am omorât pe Guardian. Acest dron. Măi, copil, l-am mai omorât odată, nu știu când ne-au atacat armata de goblini. Posibil că nu s-a respawnat. Aș vrea eu. Bine. Da, avem acces în Dugion doar o singură dată. Dacă nu, haideți să le arătăm... Deugion. Exact. Deci... Trebuie să ne grăbim că nu avem prea multe minute la dispoziție. Sunt pe majoritatea mapelor, Deugion este mereu în dreapta, ca să știți. Da, chiar pe toate mapele, Deugion este în dreapta. Am testat asta prin vreo 10 mape. Da. Așa, și cum spuneam, pe profilul meu de YouTube o să vedeți mai multe filme, cu mai multe jocuri, știți? Așa. O să facem și la Killing Floor, care este un joc extrem de amuzant și greu. Greu, da, exact. Mai ales multiplayer este foarte greu de găsit și foarte căutat, deci sper să vă placă. Sigur o să vă placă. Și este, adică este doar multiplayer, știți? Nu multiplayer, single player, este un fel de CS, doar că sunt cu monștri și oameni. Am există camping. Da, ești doar un om. Cu mai multe arme, se deschide magazinul cu merchant. Dacă doriți să fac videoclipuri și la CS. Căutând pe internet am găsit un spawner de boți, ca să zic așa. Deci nu o să fim doar noi singuri, o să avem și companie. Da, deci dacă nu o să putem ajunge aici, o să oprim filmarea și o să facem partea a doua din același loc.
Iarăși falodieră. N-am mai zis asta. Acum am intuit-o. Ai intuit-o. N-am ce face cu partea săgeți. Câte săgeți ai mai exact? Vreo 5 stacuri. Oleu! Da. În momentul ăsta, serios, ai aruncat buzduganul ăla? Ce buzdugan am aruncat, mă? Buzduganul care l-ai primit în Dagion. Uite-l aici. Aveam și eu unul. Pare că am o ușă misterioasă la mine în inventar. E frică să întreb de unde e. Oare mai e mult? Nu, că am trecut și de deșert. S-ar putea să mai dăm peste Corruption, dar dacă nu, ajungem direct la castel. Da, o să pun pauză și o să vedeți... am ajuns deja ce tare. Da, nu mai e bătrânul la Mircea, hai să coborâm în el. Da. Avem niște poțiuni acolo în capul, că ne apucă setea. S-au spawnat goblini aici. Foarte inteligent. Și... ai grijă că pe aici sunt multe capcane, deci trebuie să fim atenți. Știu. Am 400 la viață. Mă întreb dacă scheleții iau foc. Da, soase, măi, copile. Da, dar asta e foc de mare. Nu iau foc. Și cam așa arată un Dungeon. Este foarte mare, găsești tot felul de cufere. Doar că îți trebuie și chei. Mai greu este să vinzi botul care îl apără. Botul, să știți, este un scheletron imens și foarte masiv, care așa. Aoleu, nu mai pot scap de aici. Gata. Go. Așa, am pus o mică pauză. Că am avut niște treabă. Hei, uite, am găsit o fată. Da, și cam acesta este Dungeon-ul. Vino repede aici. Am găsit o fată stând pe țepi. Nu vezi asta în fiecare zi. Da, vezi, stând pe altceva. Ce vezi, mă? Ce-ai... a căzut jos. Nu mai contează. Dar ce-ai văzusești? Era o fată care stătea în fund pe țepi pe aia de acolo. O fată? Nu, un om de sex feminin. Uite jumătate din ea. Ei, am ajuns la un nivel la care n-am mai ajuns până acum, am găsit și lavă. Bone mecanic. Dă-i la săpat, tată. Wow, e bone mecanic, poți să cumperi wire, lever, mai multe chestii de astea. Green pleasure, a murit. Mă atacă și pe mine cranii ăla, da. Și aici se va încheia filmarea de astăzi. La revedere!